O familie fericită! Cup! Mili! Haideți, copii, să terminăm curățenia de primăvară! Aha, nu folosesc niciodată asta! Mașina de gunoi va ajunge în câteva minute! Mili, ideea este să găsești lucruri nefolositoare pe care alții să le vrea. Aha. Cauți asta? Mulțumesc, Cat! Stai! Încă o cutie! Bună treabă, copii! Continuați! Cup și... Nu-mi spune! Montanu! E diabolic, tată! Trebuie să mă crezi! Cup, data viitoare când îl vezi pe Cat făcând ceva diabolic, asigură-te că mai vede și altcineva. Bună idee! Mă voi lipi de tine ca lipiciu până îl vezi pe Cat atacând. Da, nu mă gândeam chiar la asta. Ce faceți acolo? Vreau și eu, indiferent ce-o fi. Dimineața mea a începuse atât de bine. Cup, nu crezi că experimentul ăsta a mers prea departe? Nici vorbă! Ne va oferi puțin timp să stăm împreună. Atenție! Ce? Cup! Vreau doar să-mi îmbrățișez tatăl. Și eu. Cup, sunt pentru apropiere, dar dacă ai fi puțin mai aproape, te-aș purta ca pe jachetă. Trebuie să stau aproape să-ți demonstrez că Cat provoacă toate problemele. Cat probabil doarme în camera lui Millie acum, fiule. Vreau să știu. Nu. Ce faci, tati? Încerc să citesc ziarul, drăguță. Ce face Cup? Încerc să stau aproape de tata. Mai aproape decât mine? Ei bine, mai aveți 3 minute de stat lângă mine până să plec la serviciu. Poftim, iar începe. Tata, uite, tata, uite. Uite-te la mine, Nu mă uit la niciunul dintre voi până nu termin de citit ziarul. Părăsiți puntea! Cup, de ce ai aruncat vaza mea mult cu praștia? A fost Montanu, tată, nu l-ai văzut? Tot ce văd este o gaură de mărimea unui crater în fotoliul meu. Da. Dar nimic. Trebuie să fie mai relaxant la muncă. Nu pleca, adică sunt cu tine, tată. Și eu sunt cu tine. Slavă Domnului că nu am 3 copii. Se pare că cineva a găsit echipamentul de gimnastică. Domnilor și Cup, Millie cea magnifică vă prezintă cel mai bun exercițiu de gimnastică din toate timpurile! Aproape, dragă. Uh-oh. Cat pune ceva la cale. Tată, cineva ar putea să se rănească în sabia aia sau în copitele cizmelor de cowboy. Cup, tu ești cel mai periculos din magazinul ăsta. Eu doar mă gândeam la Millie. Hai bine,
Înapoi, dragă! Bravo! Mili, crezi că poți executa exercițiul cu bețe în depozit în timp ce eu fac inventarul? Hm? Bine, tati! Tata, trebuie să vezi asta! Nu, trebuie să fac inventarul. Wow! Așteaptă-mă și pe mine! A fost cât pe ce? O, Doamne! Bușten! Cup! Sunt bine! Sunt bine! Ce ușurare! Ai dreptate, Cup. Locul ăsta e prea periculos pentru tine. Să mergem. Așa mai zic și eu! Nu se mișcă. Domnule Cat! E închis acolo! Domnule Cat! Domnule Cat! În sfârșit, vești bune! Îmi pare rău, domnule Cat! Domnule Cat! Oh, domnule Cat! Domnule Cat! Domnule Cat! Tată, chiar trebuie să ieșim de aici? Stâlpul ăsta totem nu se mișcă. Te pot ajuta, tata? Eu vreau să te ajut! Ajut mai bine decât tine! Gata, gata, am nevoie de spațiu. Mili, du-te să te joci în liniște acolo. Un cuptor atomic de comprăjiturele cu miere bune, bune! Cup, mi-ai distrus fotoliul și vaza. Ai blocat familia și aproape ai crăpat stâlpul meu totem norocos. E o zi încărcată, chiar și pentru tine. Așa că fă-mi o favoare și stai în colțul tău. Și nu te ridica de pe scaunul ăla. Dar dacă... Cup! La la la! Cop ceva în cuptorul meu! Reușesc! Se mișcă! Domnule Cat! Ești dapăr! Ura! E și mai blocat decât înainte. Domnule Cat! Noi facem brioșe! Hei! Mili, nu lăsa pe Cat lângă brioșe! Nu fi prostuț! Domnul Cat e un bucătar foarte bun, nu-i așa, domnule Cat? Gata! Tati! Domnul Cat și eu am făcut brioșe! O secundă, dragă! Bine, poate iau o brioșă. Brioșe! Arată delicios, Mili. Nu! Brioșerele! Cup, e cel mai rău frate mai mare din toate timpurile! Cup, Am stat pe scaun, așa cum ai spus. Băiatul, cu scaunul, eu sunt. înapoi în colțul tău, tinere. De acum încolo nu vei mai părăsi pătratul ăsta, pe scaun sau nu, sau vei fi pedepsit pentru eternitate. Dar... Bine, tată. Mișcă! Cât de prost mă crede. Știu o capcană când o văd. Brioșe! Dar Mili nu știe. Nu, Mili, stai departe. Ai avut o șansă. Brioșele astea sunt numele mele. Îmi pare rău, tată. Îmi distrugi brioșele. Urăsc să-ți fac asta, stâlp totem.